Salutări tuturor, sunt Variconea și astăzi vă prezint un nou material semnat de jurnalistul și scriitorul George Hodorogea. Apocalipsa, sfârșitul omului. Profețiile ascunse ale călugărului Agatanghel. Apocalipsa. Apocalipsa sau Apocalips, în traducere ridicarea voalului sau revelație, este o specie a literaturii religioase creștine care cuprinde revelații despre sfârșitul lumii și judecata de apoi. Este caracterizată de un limbaj profetic vizionar. Scrierile apocaliptice au apărut adesea ca reacție la întâmplări istorice concrete, tematizându-le sub voalul metaforei sfârșitului lumii. Adesea, termenul se referă la Apocalipsa lui Ioan, care este ultima carte din Noul Testament, dar și cea mai cunoscută profeție despre sfârșitul lumii. Iată ce spunea printre altele Ioan. Descoperirea lui Iisus Hristos, pe care i-a dat-o Dumnezeu ca să arate robilor săi lucrurile care au să se întâmple în curând și le-a făcut-o cunoscută trimițând prin îngerul său la robul său Ioan, care a mărturisit despre cuvântul lui Dumnezeu și despre mărturia lui Iisus Hristos și a spus tot ce a văzut. Și în continuare Ioan povestește o viziune în care l-ar fi văzut pe Iisus Hristos după celebra înviere acestuia, iar Fiul Domnului i-ar fi spus care vor fi primele semne ale Apocalipsei și cum se va desfășura judecata de apoi. O profeție ascunsă. Puțină lume vorbește și istoricii omit, și nu se știe de ce, despre viața și prezicerile iromonahului Agatanghel, deși acesta are o profeție de-a dreptul îngrozitoare. Este vorba de Apocalipsă, sau cum îi spunea însuși Agatanghel, sfârșitul omului. Doar câteva texte care fac parte din literatura religioasă amintesc de acest călugăr și de prezicerile acestuia, deși multe din zicerile călugărului au avut legături cu mai multe evenimente istorice petrecute de-a lungul timpului, chiar și în România. La noi în țară, primul și cam singurul care a vorbit despre Agatanghel a fost părintele și celebrul duhovnic Arsenie Papacioc, care a mărturisit mai demult că ar fi fost în posesia unei cărți scrise în chirilică, carte care amintea de profețiile călugărului Agatanghel. Acesta a fost un călugăr puznic, trăitor în secolul al XIII-lea, în insula grecească Rodos. Acesta, ducând o viață cucernică și ascetă, a avut de-a lungul vieții mai multe revelații, povestiri pe care le-a scris în chirilică, într-o cărțulie care a străbătut veacurile, dar, din vari motive, a fost ignorată. Părintele Ardenie Papacioc mărturisea că cea mai mare parte a profețiilor călugărului grec se împliniseră și rămăsese doar cea mai cumplită, și anume Apocalipsa. Poate aceasta a fost și motivul pentru care Agatanghel a fost ignorat și nu s-a vorbit mai deloc de profețiile acestuia, deși multe dintre ele s-au adeverit precum căderea Constantinopolului, ascensiunile lui Napoleon și Hitler, războaiele ruso-turce și asta are legătură cu poporul român, înființarea Legiunii Arhanghelului Mihail, adică viitoarea mișcare legionară, Garda de Fier. Legiunea Arhanghelului Mihail. În cartea invocată de Arsenie Papacioc, dar și de Virgil Maxim, există un text care vorbește de Țara Lupului, țara așezată pe Carpați până la Dunăre. În vremea aceasta, în țara așezată pe Carpați până la Dunăre, țara de la gurile Dunării, numită și Țara Lupului, va apărea fiului omului încins cu o sabie de Arhanghel, care va face o organizație numită Legion, Legiunea Arhanghelului Mihail, Mișcarea Legionară. Membrii acestei organizații vor fi prigoniți de capul statului, vor fi închiși uciși la răspântii de drumuri și mulți vor fugi peste hotare, prigoniți de poporul dușmanului Dumnezeu, cum de altfel s-a și întâmplat cu membrii mișcării legionare. În timpul acesta, țara Vulturului, Germania, va face război cu țara Ursului, Rusia, și în prima parte a războiului, Vulturul va fi biruitor. Dar când va fi aproape de inima Ursului, acesta va primi ajutor de la Fiara de peste ape, adică Statele Unite ale Americii, și Vulturul va fi înfrânt. Și inima lui va fi împărțită în patru, și în timp ce Ursul va înainta spre inima Vulturului, toate cetățile Ursului vor striga pace, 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 și tot poporul acesta din țara de pe Carpați va cădea în robie grea și mulți vor pieri. Comunismul și victimele făcute de acesta. Dar Maica Domnului și Sfântul Ioan vor aduna în potire sângele lor și se vor înfățișa cu el înaintea tronului Fiului, și nu pentru vrednicia lor, ci pentru rugăciunile ei, cei care vor mai fi rămas vii vor fi scoși afară din temnițe. Și după o vreme, rana Vulturului se va vindeca, dar ultima bătălie împotriva lupilor îmbrăcați în piei de oaie se va da în țara sciților. Și atunci aceștia vor fi înfrânți și va fi vai de tine, om roșu,
și după aceea va porni de pe creștere acestei țări de pe Carpați o acțiune de reîncreștinare a tuturor neamurilor. Este de remarcat faptul că inițiatorul legiunii, Cornelu Zelea Codreanu, nu cunoștea acest text la înființarea mișcării legionare. Dar prin tot ceea ce a făcut, Codreanu și mișcarea sa politică se regăsește în această viziune împreună cu legiunea pusă sub patronajul arhanghelului Mihail. Interesant este faptul că Agatanghel a prevăzut și moartea violentă a celui care înființase legiunea arhanghelului Mihail. Ce mai scria și prevestea în secolul al XIII-lea călugărul profet? O parte din profețiile lui Agatanghel se refereau la perioada renașterii, pe care călugărul o prezenta ca un început de apocalipsă, un timp în care oamenii se vor întoarce la slujirea antropocentristă, care avea să ducă la înălțarea rațiunii românești ca obiect de adorație, ceea ce nu a fost prea departe de adevăr. Călugărul din Rodos vorbea și despre decăderea ce urma să înceapă în anul 1789, Marea Revoluție franceză, care s-a remarcat și prin atacul brutal la biserică și credință, dar prevestea și despre marile mișcări revoluționare din secolul al XIX-lea, anii 1830 și 1848, indicând viitoarele descompunere ale unor împărțiri urmate de constituirea statelor naționale în 1920. O bună parte din prevestiri privesc două țări, Franța și Grecia, dar și rivalele lor, Turcia și Rusia. Printre altele, călugărul Agatanghel a profetit ascensiunea remarcabilă a lui Napoleon, dar și decăderea acestuia, exilul și moartea departe de țara pe care a condus-o. Nefericita soartă a grecilor. Agatanghel a profețit mult despre propriul lui popor și s-a adeverit tot ce a spus, dar are și una care își mai așteaptă încă îndeplinirea. Grecia va fi luată de la turci, teatrul jafurilor și al distrugerilor. Poporul și cei care conduc se vor găsi în strâmtoare. Dar după aceea, un popor din răsărit va veni spre părțile de nord ale Greciei. Unit revenindu-și în sine din tulburarea invadatorilor, vor ieși cu toată armata împreună și vor alunga pe turci nu numai din Grecia, ci și din întreaga Europa. Unii turci găsind refugiu numai la Mecca, iar Constantinopolul va deveni din nou capitala Greciei. Deocamdată această profeție nu s-a împlinit. Agatanghel a profețit cu exactitate și anul cuceririi Greciei de către turci, 1453, și se va împlini la anul 1452 până la 1453, când trebuie să cadă cea mai mare împărăție în mâinile agarenilor, căderea Constantinopolului. De asemenea, călugărul a prezis cu exactitate timpul robiei grecilor de către turci, și vor fi casele distruse și sfintele biserici profanate și credincioșii persecutați până la a 800 hotărât. Și după cum bine se știe, anul 1821 este chiar anul eliberării de sub turci a poporului grec. Războaiele Rusiei și Apocalipsa. Agatanghel a profețit despre cucerirea Constantinopolului, timpul robiei grecilor, timpul eliberării lor, dar și a formării Europei statelor capitaliste occidentale. De asemenea, a profețit și despre războaiele lui Napoleon și dezastrul final al acestuia. Constantin a început, Constantin va pierde Imperiul Bizanțului. Pornind de la corelația și paralelismul profețiilor precedente, dar și de la multe alte profeții ale Vechiului și Noului Testament în cartea lui Agatanghel, apar cronologic trasate viitoarele etape ale Apocalipsei, sau cum o considera călugărul, sfârșitul omului. A. Distrugerea Turciei. B. Ciocnirile armate între Rusia și armatele occidentale pe teritoriul Turciei în preajma Constantinopolului. C. O ciocnire armată amplă pe teritoriul Palestinei. D. Distrugerea rușilor și mari distrugeri ale multor state. Turcia, sprijinindu-se pe statele din Occident, crede că este un semn mare, după cum prevestesc și biblicele profeții, și dă de exemplu un semn mare pentru agareni, profeție biblică. Iar aceasta va provoca cea mai mare neliniște, ura care exista de secole contra grecilor, ocuparea cu nemai văzute grozăvii pentru vremurile noastre, indiferența pentru hotărârile organismelor internaționale, probleme la granița cu Rusia, aversiuni crescânde față de Grecia, scria Maxim Virgil într-o interpretare proprie. Așadar, când va ieși din granițele ei, când își va da pe față cruzimile și sălbăticiile care au fost comise până astăzi împotriva tuturor popoarelor, dar mai ales împotriva poporului grec-ortodox, Rusia, care își va reglementa problemele interne și externe, va merge împotriva turcilor și va obliga pe turci la o retragere precipitată. Agatanghel.
Și aici este invocată și profeția lui Leon cel Înțelept. Înving popoarele ortodoxe și distrugerea totală a agarenilor, adică a turcilor, de către ortodoxi. După care, conform lui Agatanghel, urmează distrugerea Turciei și apoi triumful Bisericii Apostolice, iar neamul cel plăvit cu celelalte puteri într-o unire pe Ismael va zdrobi desăvârșit. De fapt, aici este o preluare după o profeție aflată pe mormântul lui Constantin cel Mare. Și Agatanghel continuă spunând că după distrugerea Turciei de către ruși, armatele rusești, controlând Marea Egee și strântoarea Bosfor, se vor îndrepta spre Siria și Palestina, înaintând prin aer și pe mare. Atunci va interveni coaliția occidentală, care nu va rămâne indiferentă față de această amenințare a Rusiei. Occidentul va încerca cu ajutorul celor 6 state ca să ocupe Constantinopolul și să distrugă flota rusească. Vor învinge rușii. Bătălia a 7 state în Constantinopol va fi biruința celui mai mare stat contra celor 6 state, după care, conform călugărului din Rodos, va fi o perioadă de tratative. Un timp se mijlocește refacerea și pregătirea puterilor occidentale și încercarea de a rezolva pașnic problema ocupării Dardanelelor și a Constantinopolului. Vor încerca, ca cel ce rezolvă cu condeiul, dar nu vor putea, de 99 de ori cu război și odată cu condeiul. Agatanghel invocă aici și profeția Sfântului Cosma al Etoliei. Dacă problema se va rezolva cu război, vor pătimi multe distrugeri. Cu toate acestea, rușii, după ce vor stăpâni 5 sau 6 luni Constantinopolul, nu vor accepta să-l predea și se vor pune în mișcare multe state din Europa Occidentală și vor invada Asia Mică. Iar multe se vor ciocni în Constantinopol, căci va veni de la apus Filip cel Mare, cu 18 limbi și se vor bate atât de mult și cumplit, încât va curge sângele ca pâraile și apa Bosforului va fi ca sângele de roșie. După care rușii se vor retrage spre Palestina, unde, după aceea, organizându-se popoarele din prejur, va începe războiul distrugându-se unele pe altele, ca să se adeverească, după cum s-a scris, profețiile Vechiului Testament. Conform profețiilor lui Agatanghel, distrugerea Rusiei și ciocnirea armată din Palestina va fi începutul luptei de la Armagedon, a unei conflagrații mondiale, atunci când va fi desființat statul lui Antichrist și va triumfa statul credincioșilor. Agatanghel invocă din nou o profeție biblică, cea lui Ezechiel. Puterile care se vor ciocni în Palestina vor veni din hotarele de la miază noapte, iar cele de la Armagedon din întreaga lume. Și astrând la locul ce se cheamă în evreiește Armagedon, vrednic de însemnat că Armagedonul va fi în Palestina, în muntele Carmel și consumă cu a 7-a plagă din Apocalipsa. Acest nou conflict, care i-are în frunte pe ruși, va constitui urmarea luptei din Constantinopol și se va alătura celul de-al 3-lea război mondial. După Agatanghel, rușii vor înfrunta acolo multe popoare cărora le va produce multă frică. Până la urmă, va fi distrusă de o ploaie de foc și de grindine de piatră. Aici ar fi vorba de bombele nucleare care vor veni dinspre Occident sau alte feluri de arme distrugătoare. Și astfel este descrisă profeția care arată sfârșitul rușilor și al 3-lea război mondial cu efecte distrugătoare în toate țările lumii. America, Rusia, Europa, fiindcă în total acord cu alte profeții anterioare, orașele vor ajunge pustii, iar oamenii vor fugi în munți unde mai ușor se vor putea mântui. Și ars din pământ a treia parte și ars din copaci a treia parte, iar iarba verde ars de tot. Concluzie. Nici un om binecredincios nu poate să nege lucrarea și adevărul care adeveresc profețiile despre locul nașterii, timpul, lucrarea lui Iisus Hristos, răstignirea, învierea, înălțarea și amănuntele vieții lui, deoarece s-au adeverit conform Scripturii, fiind scrise cu sute de ani înainte. Nici un cititor atent și cu judecată nu va refuza profețiile lui Agatanghel, care a trăit la anul 1279 dinainte de Hristos și a profețit cu o exactitate demnă de admirat căderea Constantinopolului, timpul robiei grecilor, timpul eliberării, ca și evenimente până la cel de-al 2-lea război mondial și după acesta. Scarțiunii Dimitru, profeții despre Anticrist. Acesta a fost materialul semnat de jurnalistul și scriitorul George Hodorogea. Sunt Vali Conea și până data viitoare vă doresc să aveți parte de tot ce vă doriți.